Se vede? Așa, pe Levente să-l vadă. Drept, Levente. Levente. Ce, mă? Hoți, băi? E fasolic pe rog. Mai Levente, mai. Dogos, Levente. Mozga. Așa albați, mă. Idenic filme. Nu că mai avut așa ceva. Reforbi și sau recondiționare. Dar ce să nu fie mai s-a fost stricat? În garanție s-a stricat, s-a returnat la fabrică l-a reparat și a venit în altă rețea fără garanție. Ce se strică în garanție de obicei denotă un defect de fabricație. Filme, îți dă mesile, aici vedeți. Deci nu formează? Înseamnă de ton. Deci deloc? Eu am ceva mecanic. Ha, te-am prins. Ta-dam! Nu încoace frumos. Bă, Bandi, ce Ai, ce frumos ești. Bandi, Uite cu bateriile în spate. Bandi, Cucu, Bandi, ce faci? cucu. Miercuri arată? Pe asta e astăzi deja, nu? Du-te mai aproape, Păi mă. nu, să se vadă tot, mă. Du-te, mă, și filmează Ah, cadrul cu mă. toate aspiratoarele. Walkman, camera video care nu este. Du-te, mă. Să punem și muzica. Ăla are și sonor, mă. Nu bine. Dai seama care e. Mă înregistrează pe mine ce vorbesc, mă. Dar oricum nu pricep pe aia românește. Nu, bun, asta e bine. Uite, scula asta e faină, asta o apropii să o vadă. M-am dus și le-a pus pe buton să se tragă și l-a împing la ăla, nu? Ha? Și după aia te muți așa frumos pe standul de aspiratoare. Uite așa să se vadă ce înalt e. Changer și cum alea puse casetele. Nu vrea și... Nu vrea și în depozit. Ha? Și masă. Nu-i bani.